Vă salut, pescari, și bine ați venit din nou pe canalul meu. Astăzi am ieșit la pescuit. Cred că cam era și timpul după vreo 3 săptămâni de stat în casă. Azi am zis să ies un pic, să prind niște crapi. Nu știu dacă voi știți, stai aici, în Germania. Dacă-s 2 zile bune, 2 săptămâni trebuie să-i dea cu gheață. Deci vă spun, aici a fost uraganul. Și azi e prima zi cu soare. Am zis să ies un pic, să prind niște crapi. Am venit foarte simplu, mi-am luat un bățul meu de 3,60. Singurul efort care l-am depus astăzi e că am făcut o mămăligă. Vreau să o amestec cu o tărâță care mi-a dat-o vecinul. Sper să dea randament tărâța lui vecinul, să nu mă facă să mă bag în apă după ei. Deci acolo o sări deja unul. Deci cum v-am zis, hai că mă duc să-mi aduc sculele și să-i dăm bătaie. Deci haideți să vă arăt un pic locul. Să vă arăt de ce n-am mai fost la pescuit. Deci, bă, oameni buni, deci aici au fost furtuni groaznice. Deci o dărâmat și pomul în apă, vedeți? Bine, apa arată superb. Deci astăzi nu că znopesc. Deci trebuie să iasă ceva mare de aici. Bine, nu ăsta e locul pe care stau, am vrut numai să vă arăt de ce n-am mai ieșit la pescuit. Deci cred că văd acolo niște fitofagi pe mijloc, cum stau la soare. Oricum afară e frumos. Eu sper să prind și pește, dar nu are cum să nu prind. Uite, aici e locul pe care stau eu. Aici o să-i bubuim, prieteni. No, hai să vă arăt cum am pregătit pentru astăzi. Mi-am luat numai bățul ăsta de 3,60 cu plută culisantă, un cârlic de 8 de la Gamakatsu, un plumb culisant cu o perlă mică să nu dea nod, plumbul culisant. Deci numai pești mai trebuie. Deci le-am făcut și o mămăligă. Asta. Am și boabe din astea mutant. Deci uitați, oameni buni, ce boabe. Să vedem la ce merge. Și aici mi-am făcut o pâine cu mămăligă. N-am băgat multă mămăligă. E mai mult albă. Să fac așa niște bobițe. Mi-am luat și porumb normal. Am și din ăsta roșu. Deci uitați-vă și voi aici lângă pom. E un pom în apă. Aici o să bag pluta. Le arunc câteva din astea. Nu dau prea aproape de pom să nu mă agăț de el. Dacă cam aici unde am aruncat ăsta. Deci asta trebuie să fie o nebunie. Ce bine miroase. Totul natural, fără arome. Că mai arunc și așa un pic mai împrăștiat. Nu numai bulgări. Uite acolo, pe ei și pe mamele lor. Na, acum e acum.
Hai să vedem că i-am și momit un pic. Să fac prima lansare. Deci prima dată vreau să arunc la pâinea asta cu mămăligă. Să fac așa niște biluțe. Bă, băiatule. Dar ce e asta, frate? Deci nu a apucat să meargă pluta jos? Nici nu pot să cred. Deci nu pot să cred. Deci nu pot să cred, prieteni. Am zis că să fac primul lanseu cu boaba aia de pâine care v-am arătat-o. Deci nu a ajuns pluta jos. Și uite-te tu ce intră la pâine. Deci fiți atenți aici. Deci la boaba de pâine intră păstrăvul, bă, oameni buni. Deci o fi atacat-o când încă nu a ajuns jos. Altfel nu-mi explic ce e asta. Deci nu pot să cred. Deci dita mai păstrăvul la pâine. Uitați, acu. Ce bine s-a înțepat. Deci uite-te tu aici. Deci uite. Păstrăv curcubeu. La pâine. Bă, băiatule. Deci ăsta nu-i țilul nostru astăzi. Cred că îi și dau drumul. Să noate frumos. Hai, du-te, măi. Uite ce frumusețe. Ia uitați ce apă. Bă, băiatule, bă. Deci încă n-am prins până acum păstră la pâine. Deci l-am monturat de crap. Ia, ia, ia. Hai că am început cu dreptul. Deci nu știu ce faceți voi, dar eu cred că îmi deschid o bere. Pluta am băgat-o acum a doua oară. Dacă îi să trag, îmi pun camera cealaltă pe cap și vă arăt cum trage și drill-ul și peștele. Sper să vină cât mai repede un crap. Hai, Doamne ajută! Deci parcă avem o mușcătură. Da, bagă pluta. O pleca cu ea. Îi și nu-i mic. Oha! Oha! S-o dus. S-o dus, fraților. Bă, băiatule, bă, dar ce crăponț e ăsta, bă. Bă, băiatule, dar ce pești aici, frate. Deci, Doamne ferește. Băiatule. Hai să le dăm pâine. Ioi, mamă. Ioi, mamă, dar cu ce avem de-a face aici? Deci nu a fost agățat bine. Aoleu.
Hai că tot pe locul ăsta o dăm. Bă, băiatule, de ăla era mare. Dar ce, iară trage? Deci cred că iară e la ea. Sau s-a așezat pluta. Nu, a ajuns pe fund. Am dat eu prea aproape. Deci ăla l-am ratat. Deci puful ăsta e atât de enervant că oprește stopperul sau pluta să culiseze. Hai să o curăț un pic. Da, ăsta a fost mare. Păi și tot pe fund stă. Nu că s-a ridicat. Și acum o plecat. Și ăsta s-a dus. Nu se poate, dar ce e asta? Ce am scos-o? Cred că o mai arunc o dată. Tot așa la pâine. Deja s-a lăsat umbra acolo la pom, unde vreau să dau eu. Unde e pomul ăla în apă. Că s-o cam făcut bila mai mică. Mai fac una. O fac de data asta așa plată. Deci uitați, am făcut-o așa plată pe hârlig. O am aici. Și mai dăm o dată sub pom. La ea. Hai, mă, du-te cu ea. Îi. Îl am. Îl am și nu-i mic. E puternic.
mare. L-am scos, prieteni. Tot la pâine o venit până la urmă ciortanul. Asta e frumos, îl iau cu mine. Hai să-i mai dăm, că mai avem treabă. Deja s-o cam făcut seara. Aproape că nu mai văd pluta. Dragi prieteni, eu zic că cam atâta pentru astăzi. Încep să-mi adun lucrurile, că deja nu mai văd pluta. E deja noapte. Eu zic că am făcut o partidă bună. Am prins și un păstrăv, am prins și un crap. Dacă îl prindeam și pe ăla care a scăpat, era mai bine. Nu totdeauna e așa cum îți dorești. Eu zic că totuși am făcut o partidă bună. Noi ne vedem data viitoare la următorul video. Dacă v-a plăcut video, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați, să primiți notificare de câte ori ies la pescuit. Noi ne vedem data viitoare. V-am pupat. Ciao!